Bine ați venit în laboratorul de printare 3D și de robotică al Liceului Dumitrie Leonida. Aici pe cele 3 imprimante, în clipa de față, printăm suportul pentru fiere. Cu ocazia acestui eveniment nefericit pe care suntem prinși toți și să vă explic cum funcționează imprimata 3D. Filamentul, care este acest fir, este încălzit de un cap de printare la temperatura de 222 de grade. Patul, pentru a menține lipită piesa, este încălzit la 60 de grade și în funcție de informația primită din calculatorul imprimatei, așează strat cu strat, prin topire, cu stratul de 0,4 mm, pentru a se realiza suprapunerea stratului și realizarea piesei finite. Cele 3 imprimante sunt realizate cu ajutorul elevilor la cursurile de practică, folosind piese și componente din imprimante vechi, în special motoarele pas cu pas, tijele, curelele, șuruburi și orice am putut să recuperăm de prin imprimantele clasice. Pe acest calculator se realizează proiectarea și transformarea fișierelor în fișiere G-Code necesare printării. Aici colegul nostru, domnul Radu Ion, după printare se face o ușoară curățare a pieselor și rectificare pentru o finisare finală. Se înlătură elementele adaosurile care trecem la finisarea finală. Deoarece se montează pe frunte, trebuie să fie cât mai ușor de suportat, astfel că necesită o atenție sporită. Vizeta poate fi și înlocuită, asta este mare avantaj al acestei opțiuni care am construit-o noi. Se dezinfectează, se înlocuiește și la final montăm o cordelină care să fixeze cât mai bine pe și cam asta este. La ora actuală, producția noastră este de o vizieră pe oră. În fiecare oră facem câte un cadru medical, un asistent sau un doctor fericit putând să poarte o astfel de vizieră.